Părinți de gașcă cu Mirela Retegan la Europa FM. Bună dimineața, ce frumoasă este viața. Sunt Mirela Retegan și sunteți la Părinți de gașcă aici la Europa FM. Așa cum v-am obișnuit pe vremuri, desenați-vă un zâmbet, pentru că probabil majoritatea ascultați din mașină această emisiune și toți cei care trec pe lângă voi o să vă vadă foarte concentrați, pentru că așa o să fiți emisiunea asta. În ediția asta, cu siguranță, o să vedem foarte multe fețe de adulți concentrați să înțeleagă ce vrea să spună Teodora Mețiu. Pentru că a venit femeia verbului în România. Dacă cineva știe să pună verbul în propoziție în această țară, este Teodora Mețiu. Bună dimineața! Bună dimineața! Cred că râd deja în hohote în mașinile astea. Mă bucur foarte tare că ai reușit să vii. Mă bucur că m-ai reinvitat, adică da. Asta mi se pare mare lucru. Eu ar trebui să te aduc în fiecare emisiune, cât un pic măcar. Ești minunată. Draga mea, părinți de gașcă. Mm-hmm. Și fii atentă. Ia. Ce teorie am inventat eu. Știi ce sunt părinții de gașcă din perspectiva mea? Nu. Sunt părinții pe care îi acceptă gașca copiilor lor. A, ce tare e teoria asta. Da. Da, ce tare. Pentru că ei ne validează. Părinții de gașcă sunt aia, așa cred eu, da, pe care îi invidiază, îi admiră și eu ca exemplu prietenii copiilor noștri. Mm-hmm. Niciodată nu o să fim de gașcă pentru copiii noștri. Da, o foarte bună, foarte bună ideea asta, nu m-aș fi gândit la asta, cu toate că, să știi că eu ca părinte organizez foarte des la mine acasă sleepover, știi, modele astea în care vin copiii, eu le gătesc. Da, probabil că... Să-i întreb data viitoare. Să-i întreb dacă sunt părinte de gașcă. Mi-a venit ideea acestei emisiuni după ce foarte mulți prieteni de-ai mai ei îmi spuneau, dar știți că mama nu e așa de gașcă ca dumneavoastră. Wow. Că tata nu e... Pot să vă dau numărul tatălui meu să-i spuneți ce ne-a zis nouă acum, pentru că tata nu știe lucrurile astea. Și am realizat că pentru copiii noștri e foarte greu să fim de gașcă, pentru că noi trebuie să rămânem părinți. Uh-huh. Dar putem să fim de gașcă pentru prietenii lor și automat să transferăm capitalul de simpatie și către copilul nostru. Despre asta vreau să povestim. Ce metodă indirectă de a ne convinge copilul că suntem deja niște părinți de gașcă. Pentru mine, părintele de gașcă, Mirela, este cel care evită cât mai mult nu-ul. Nu-i voie. Nu ai voie acum să te duci afară. Nu. Trebuie să-ți faci lecțiile. Nu, mami. Nu așa se pune problema. Cât mai puțin nu, mă transformă ușor din părintele dictator în părintele mai de gașcă, știi? Avem această tendință de a ne refuza copilul din poziția de matur care le știe pe toate. Și clar că de multe ori când abordăm situațiile, noi părinții știm mai bine decât ei cum se va sfârși un subiect sau altul. Dar să-l brutalizezi pe copil cu nu, nu așa trebuie făcut. Asta îi arată tot timpul, nu numai că nu ești un părinte de gașcă, dar că el mai are multe de învățat să-ți ajungă la nivelul tău. Ai tăi spuneau nu des? Copiii? Părinții. Ai mei, da. Era cu nu. Mami, pot să merg la discotecă? Nu. Nici măcar nu exista o explicație după nu. Acest nu mi-a marcat într-un fel sau altul copilăria, pentru că nu-l înțelegeam. Aș fi vrut măcar explicație și pe nu-ul ăsta explicat, probabil aș fi primit cu mai mult suflet. Sunt trei expresii care încă îmi dau fior pe coloană. Nu, nu-i voie. Nu-i voie, da. Și pentru că așa trebuie. Ai mei ardelen fiind, dar de ce? Că așa trebuie. Sau că așa spun eu. Pentru că așa spun eu. Da. Vezi, noi părinții, cred că puțin ne gândim, mamă, ce mă bucur că ai făcut emisiunea asta, părinți de gașcă. Deci, până și pe mine, nu m-aș fi gândit la asta. Mă pune pe gânduri, oare sunt sau nu sunt un părinte de gașcă și încep să-mi doresc să fiu, știi? E foarte faină tendința asta pe care o dai. Uite ce greșim. Noi, părinții, avem comportamente repetitive, da? Nu-i voie, pentru că așa-ți spun eu, sau eu știu ce altele. Replici repetitive. Toate astea creează obiceiuri pentru copilul nostru. Obiceiurile pe care noi le creăm prin mesajele noastre repetitive creează în final caracterul copilului nostru.
ci ghiși ce, Mirela? Caracterul îi desemnează un destin. Habar n-avem câte avem în mână. Suntem oameni care ne plângem că gestionăm și avem pe semnătură milioane de euro la muncă. Dom'le, dar câți ne gândim că avem pe propria semnătură destinul copilului nostru? Căci în funcție de cum comunicăm noi cu el acasă, noi îi trasăm un destin. Mie îmi place foarte mult să gândesc în povești, pentru că da, acolo e zona în care mă simt cel mai bine. Și când mi-am dat seama că vorbea mama cu gura mea și spunea toate lucrurile pe care am promis că nu le voi spune niciodată copilului meu, am început să îmi fac un film în cap și să-mi imaginez că Maia are o valiză și un rucsac. Uh-huh. În valiză se transformă în bolovani fiecare cuvânt, fiecare expresie nepotrivită, repezită, nefondată, neadevărată, și în rucsăcel se transformă într-o pană fiecare lucru frumos pe care îl spun. Și de fiecare dată când spuneam lucruri râte, realizam că pun în valiza copilului meu bolovanii ăștia pe care o să-i care toată viața. Și asta m-a ajutat mult să conștientizez și să încerc să repar și să iau repede bolovanul de acolo, dacă, chiar dacă, fiind o persoană impulsivă, puneam bolovanul, dar făceam tot ce puteam când conștientizam să-l iau de acolo, să nu-i las bolovanul în valiză. Ce spui tu aici este miracol. Suntem puțini care avem capacitatea asta de a vedea, știi? De a vedea cu ochii minții, de fapt, ce producem. Uite, suntem aici să le povestim și celorlalți. Și uite că deja toți cei care ne ascultă pot să vizualizeze această imagine. Noi hotărâm ce care copiii noștri în spate toată viața. Bolovani cu care se duc în cabinetele psihologilor sau pene cu care își construiesc aripi și zboară spre visele lor. Dar bine că ai pus povestea asta pe masă, pentru că știi la ce se gândesc cei mai mulți părinți, la câte meditații să facă la matematică, la niște ore de pian, la, știi, toți părinții își doresc un Mozart, un Eminescu, un Einstein pe acasă, adică își doresc cariere profesionale excepționale pentru copiilor în viitor. Ce povestești tu este să mă preocupe și cariera lui sufletească. De ce își doresc cariere profesionale? Pentru că ei gândesc pământește și în termen pământeni, să o duci bine, asta ar fi succesul. Dar de fapt nici măcar în termen pământeni să o duci bine nu este succesul, ci în termen pământeni să o simți bine este succesul. Și atunci hai să nu să dăm pași înapoi din a ne preocupa de carierele lor profesionale, dar hai să începem să ne preocupăm și de carierele lor sufletești. Că bag eu de seamă că nimeni nu se gândește la asta, știi? Dar exercițiul tău vizual m-a dus exact în zona acestui gând, cât ne preocupăm de cariera lui sufletească. Care era pentru părinții tăi măsura succesului? Tot asta. Să am carte, să ajung cineva mare, să știu cât mai multe, să am bani, să-mi fac casă, familie și să-mi permit vacanțe. Le-ai îndeplinit? Da. Da? Deci tu ți-ai făcut datoria față de obiectivele lor. Corect. Mai departe, tot ceea ce faci pentru sufletul tău și pentru dezvoltarea ta este mai mult decât și-au putut imagina ei. Da, numai că vezi tu, eu cred că succesul este ceva ce nu ar trebui să ne dorim. Ok. Îți vorbesc ca un om de succes oarecum. Oamenii nu știu că succesul este o stare de disconfort în mare măsură. Ori să fii de succes înseamnă să te obișnuiești, să te simți confortabil într-o stare de disconfort. Te iubesc, deci Teodora. Și asta e al naibii de greu. Deci uite, eu să-ți explic cum mi-am imaginat eu succesul și am explicat Maiei. Pentru mine e un munte, viața, e un munte pe care îl urc în fiecare zi. Am așezat succesul aici, uh-huh, în vârful muntelui. Știi ce va fi succesul pentru mine? Felul în care eu bat palma cu ultima zi din viața mea. Wow. Asta îmi doresc. Ca fiecare potecă pe care urc pe muntele ăsta să mă ducă în ultima zi acolo.
în vârf și când o să bat palma, să trec în dimensiunea cealaltă, să știu că am făcut maxim din tot ce puteam să fac. Și explicam Maiei, la fiecare eșec, cum noi trebuie să ne întoarcem și să încercăm altă potecă și altă potecă și altă potecă ca să ajungem. Până la urmă, scopul ăsta este. Da, da. Să ajungem acolo. Dar tu iar îmi vorbești mai mult de cariera sufletească decât de cea profesională. Și eu mă bucur că avem discuția asta, pentru că oamenii confundă succesul cu a avea. Știi, e un verb frumos ăsta, să am. Oamenii chiar își doresc o groază de lucruri pentru copiii lor, fără să știe ce ar însemna să obțină aceste lucruri pentru copiii lor. Nu se întâmplă de multe ori să-ți dorești ceva fără să știi cum te vei simți în acel ceva? Că de multe ori vreau o bicicletă și când apare bicicleta, nici că mă urc pe ea în următoarele 3 luni, știi? De fapt, cariera asta sau succesul, în opinia mea, este mai degrabă succesul sufletesc decât succesul profesional. Ăla profesional vine cu multă agitație la pachet, vine cu multă bâzâială, vine cu multă pierdere de timp, vine cu... devii prizonierul, cum se spun, altora, căci succesul public, cel puțin, începe să te răpească pe tine de la tine și să te ducă foarte mult în alte părți. Nu știu dacă asta vrem pentru copiii noștri. No, adică... eu îmi doresc pentru copilul meu să fie sănătos și fericit. Exact. În toate alegerile pe care le faci. Și ce înseamnă să fie fericit? Înseamnă să fie împlinit cu ceea ce trăiește, da. Să se simtă bine în locul în care se află. Corect. Să facă alegeri sănătoase, să aibă un anturaj care să-l susțină în dezvoltarea lui, să-și mențină curiozitatea și entuziasmul de a descoperi fiecare zi și să găsească în fiecare zi lucruri frumoase de care să se bucure cu ce are în acest moment, wow. Astăzi. Asta este pentru mine fericirea copilului adică meu. Adică ceva simplu, Mirela. Știi ce mi-am dat seama? Că trec zile întregi în care Maia trece pe lângă mine și eu nu-i fac atât. Păi, că n-ai timp? Nu, că nu... Că mă iau cu viața, că mă iau cu munca, că mă iau cu treaba și uit să o mângâi, da? Uit să o iau în brațe de adevăratele, pentru că nu ne-au învățat părinții noștri să facem asta. Și exact ce spuneai mai devreme, noi repetăm ceea ce ei ne-au oferit nouă, dăm mai departe. Și le creăm un caracter copiilor. Da, să știi că în situația ta asta în care nu apuci să-ți mângâi copilul, cred că sunt și alți părinți care ne ascultă acum. Nu pentru că nu au timp, ci pentru că nu fac din asta o prioritate. Da, dar uită-te din ce fac o prioritate. Din a spune răul. Adică dacă, nu crezi? Știu... Da, dacă noi credem așa. Eu cred că... Aveam o prietenă care îmi spunea: tu crezi că toți oamenii sunt buni, numai câțiva au răcit la căpuț? Eu cred că nu știu. Nu, eu nu spun că ei sunt răi. Nu, eu vreau să spun altceva. Când ni se întâmplă, când copilul nostru face ceva de bine, sau așa, soțul nostru face ceva, da, de bine, dom'le, nu simțim nevoia să subliniem lucrul ăsta în spus, pentru că binele e bine că se întâmplă, da. Și îl primim ca pe bine, dar nu îl punem pe podium, nu îi punem un reflector binelui făcut de copilul nostru și nici nu îi punem o medalie la gât, știi? Mă, dacă nu face copilul o boacănă, ghiși ce, Mirela? Păi ne găsim timp să îi le spunem, știi? Căcică îl corectăm. Am corectat mult mai ușor un copil dacă i-am spune tot binele pe care el îl face. Știi? Ce mă bucur, deci tu vii acum să-mi confirm că eu fac ceva foarte bine. Fii atent, da, de ce fac. La fiecare spectacol îi pun pe copii, după ce cântă sau dansează pe o anumită melodie, să pună una pe burtică, să se aplece în față și când ei se apleacă, părinții să strige bravo, să fluiere, exact, să aplaude. Și le spun: copii, prin casă, când faceți ceva, aplecați-vă și stați acolo până mami sau tati se prind să zică bravo. Exact. Vezi pe părinți cum se uită la mine: serios? Da. Stați aplecați până mami zice bravo. Da, pentru că, uite, noi părinții, noi știm, în sinea noastră ne respectăm copilul, suntem mândri de el. Dom'le, dar uităm să-i spunem și lui. Da. Mai degrabă povestim cu colega de la muncă: mă, am un copil excelent, are o minte excelentă. Dar lui uităm să-i spunem acasă. Și acasă, de obicei, lui spunem: măi, de ce nu ți-ai făcut patul cum trebuie? Măi, iar nu ți-ai făcut temele la timp. Știi? Adică îi tot spunem răul pe care el îl face, uitând să contrabalansăm cu mult bine și mult
lucru bine făcut pe care îl faci. În același timp, toți ne dorim să fim părinți de gașcă. Da, dar nu poți fi părinte de gașcă dacă ești judecător. Okay. Adică cei mai mulți părinți sunt niște instanțe judecătorești. Ai făcut bine sau n-ai făcut bine. Parcă au așa un ciocan invizibil cu care dau în masă și dau verdictul. Asta nu e bine, asta este bine. Eu știi cum îi imaginez? Cum? Ca pe niște arbitri care stau și scot cartonașe. Exact. Albe. Eu îi văd judecător, vezi? Cam în același fel. Și atunci, săracul copilaș, cum să te considere pe tine părinte de gașcă când tu ești toată ziua cu instanța? Ești un vânător de greșeli ale mele copil care încerc și eu să cresc și să mă bucur. Noi avem un moment în spectacole, fiind acum pe scenă cu Maia, se transformă complet tot mesajul zurlii pe care îl transmitem și părinții văd în relația noastră oglindită relația părinți copii de acasă. Și eu am un moment în care intru cu telefonul în mână și Maia zice, mama, serios, am nevoie de tine, pune telefonul deoparte și întreabă pe copii și părinții voștri uită de voi atunci când sunt cu telefonul în mână și tot. Da! Și am zis, îmi pare rău, Maia, dar noi adulții de fiecare dată când suntem pe telefon muncim. Exact, nu uităm de voi și muncim noi, tot pentru voi. Noi muncim, mai, ca să vă luăm jucării. Măi, Mirela, noi părinții avem toate argumentele la noi și dăm voie să spun că uneori ne manipulăm proprii copii pentru că avem aceste argumente la îndemână. În realitate nu suntem mult peste ei. Ce nu vor, Teodora Mețiu, să audă copiii noștri? Nu vor să audă refuz. Refuzul pentru ei înseamnă astăzi nu mă iubești cât aș vrea să mă iubești. Refuzul pentru ei înseamnă tu habar n-ai ce este în sufletul meu și nu pot să înțelegi lumea mea de copil. Refuzul pentru el este un te iubesc spus foarte plăpând. Și cum fac eu să-i refuz ciocolata care e prea multă, tableta care e de prea mult timp în mâna lui, ora târzie la care se culcă, lenevitul dimineața mai mult decât, cum fac să refuz asta într-un fel în care să nu înțeleagă ce spuneai mai devreme? Transformăm într-un joc, într-un joc al familiei noastre. Mami, cât folosește mami telefonul, folosești și tu. Cât folosește când se culcă mami, te culci și tu. Hai să facem jocul ăsta de familie, să vedem cine încalcă regulile și luăm buline negre și buline roșii. Și vedem ce recompensă găsim la final. Vorbesc serios. Știu, dar eu mi-am amintit. Pentru că sunt mulți părinți care îi spun, lasă telefonul jos, dar ei sunt cu telefonul în mână. Teodora, voi face o mărturisire publică. Te rog. Eu am făcut asta și îi spuneam Maiei, închidem televizorul. Mama, dar tu te uiți la televizor exact. Și la ora aia târzie. Nu se uită nici mami, acum îl închidem și al meu și al tău. Și după ce se culca Maia, dăm televizorul pe mut. Strădai, trișai. Da. Da, recunosc, dragi ascultători, recunosc deci că încercam să intuiesc ce zic, pentru că în perioada aceea eu urmăream știrile, eram foarte ancorată în media din România și erau cele mai importante talk show-uri, erau după ce se culcau copiii și dădeam încet și de multe ori mă duceam lângă televizor să aud. Dar a funcționat, nu? A funcționat, dar să știi că nu m-am simțit bine. Nu, dar a funcționat. Pentru adică, ea, da. Pentru ea, da. Asta... Pentru că ei vor să fim în echipă. Ai zis un cuvânt magic. Ei vor să facem împreună. Părintele de gașcă este echipa. Este părintele care face echipă cu copilul. Nu autoritatea. Îmbrăcat în training și în teren cu el. Exact. Nu poți să pui copilul să alerge și tu să stai pe margine și hai, să mami, fii mai pe alergă, Facebook. Hai. Da, exact. Și mai fă o tură. Și mai fă o tură, hai, transpiră, mami, e foarte bine, e sănătate pentru tine. Și tu stai acolo cu fundul cât toată banca aia și zici, e foarte bine, e foarte bine, o să arăt super. Eu v-am zis că vine Teodora Mețiu astăzi și să vă pregătiți. O să luăm o pauză, că simțim nevoia să mai respirăm puțin. Și ne întoarcem pentru că mai avem încă o jumătate de emisiune în care să povestim cu Teodora despre cuvintele cheie. Aș vrea foarte tare, tu ești specialist în comunicare și aș vrea să profităm, să vedem care ar fi acele cuvinte cheie pe care noi să le spunem copiilor noștri, care sunt cuvintele pe care le-am moștenit de la părinții noștri și din păcate le folosim automat, ce facem cu cicăleala, pentru că din păcate oricât de deștepte mame am fi. Și aș vrea să mai povestesc cu tine în ce măsură relația copilului cu tatăl stă în mâinile mamei. Dar ne întoarcem după pauză.
Părinți de gașcă cu Mirela Retegan la Europa FM. Ne-am întors la Părinți de gașcă, sunteți la Europa FM. Teodora Mețiu este în studio. Am avut o prima parte a emisiunii plină de idei și mă bucur foarte tare. E o imensă bucurie pentru mine să... Pentru mine la fel. Hai să vedem. Hai să începem cu cicăleala. Uf, cicăleala, da. Da, cu cicăleala pe care am moștenit-o de la părinții noștri și din păcate îmi dau seama că și eu am foarte des reprize de cicăleală. Da. Cicăleala alungă. Alungă? Alungă. Cicăleala e omul ăla care vine tot timpul și îți spune ce nu faci bine, uitând să spună și ce faci bine, că de-aia se numește cicăleală și de-aia nu dă bine această cicăleală. Cicăleala lungă de ce? Pentru că dacă eu cicălesc constant un copil sau un adult, adultul acela înțelege un singur lucru, indiferent care este subiectul cicălelii tale. Eu nu sunt suficient de bun sau de bună pentru tine. Dacă tu mă cicălești că, nu știu, nu mi-am făcut ghiozdanul, că nu mi-am făcut curat în cameră, că nu mi-am făcut lecțiile la timp, că nu mi-am făcut cel baie singur, că tot timpul depinzi de mine, eu nu înțeleg lucrurile astea. Eu doar înțeleg că nu sunt copilul pe care tu ți-l dorești. Eu doar înțeleg că nu sunt copilul pe care mama îl merită. Ori asta mă duce niște suferințe grave. Culmea, cicălitorul are doar intenții bune. Asta este foarte interesant. Niciodată în spatele cicălitorului nu stă un om cu gând rău. Dar felul în care exprimă gândul bun este rău. Adică îl exprimă printr-o, cum să spun, citire constantă a ce nu face bine omul din fața lui. Îmi pune o oglindă pe care nu vreau să o văd. Și tu acolo mă descrii ca pe un monstru, într-un fel sau altul, iar eu încep să mă văd ca atare. Știi că nu m-am gândit niciodată din această perspectivă, că atunci când eu o cicălesc pe Maia și fac asta, recunosc și i-am spune de multe ori, mama, am 23 de ani, serios, chiar sunt responsabilă, și nu mi-am dat seama că de fapt ea se gândește și în capul ei se traduce această cicăleală, nu sunt suficient de bună. Voi fi foarte atentă. Mirela, dacă te uiți pe dosarele de divorțuri între oamenii mari, ai să vezi că cicăleala stă în top 3. Săracii copii nu pot divorța de părinți. Căci dacă copiii ar putea divorța de părinți, ai vedea foarte multe divorțuri solicitate de copii în instanțe. Chiar am vrut să te întreb și revenim la cicăleală, dar n-aș vrea să mă uit ideea. Care sunt motivele care pot să ducă în situația în care un copil să nu mai vrea să vorbească cu părintele lui? Asta. Când tu, părinte, ești continuu un judecător și nu un judecător molicel, un judecător aspru, dur, dictator. Un vânător de greșeli constante, un om care îți critică fiecare pas, fiecare gest, un părinte care îți vine copilul și îți spune, am luat 8 la matematică, foarte slab, măi, foarte slab, la câte meditații dăm, foarte slab. Dragi ascultători, întrerupem această emisiune ca să-mi sun copilul, să-mi cer iertare pentru toate cicălelile pe care îi le-am adresat în ultima vreme. E asta înțeleg. Nu sunt suficient de bună pentru mama. Mama ar vrea un alt fel de copil decât mai sunt. Mai ești perfectă, iartă-mă, iartă-mă, iartă-mă. Da, știu, știu. Ziceai înainte de pauză de cuvinte cheie în relația cu copilul. Iartă-mă este un cuvânt cheie. De obicei îl așteptăm din gura lor. Iartă-mă, mami, că am spart geamul. Te iert, puiule. Iartă-mă, mami, că te-am mințit, că nu m-am uitat la televizor și m-am uitat. E în regulă, puiule. Dar când vine mama și spune, iartă-mă, iubitul meu, nu trebuia să-ți spun ce ți-am spus înainte. Și apoi un alt cuvânt cheie este, ai dreptate. Copiii au și ei nevoie de dreptatea lor, știi? Adulții sunt înnebuniți, duc cruciade întregi pentru a avea dreptate. De unde până unde credem că această ființă mică și frumoasă nu are același spirit de justițiar? Nu are acest spirit în care vrea și el puțină dreptate la masă? Și atunci, iartă-mă, iubita mea, sau uite, aici ai dreptate. Mult mai multă dreptate decât am eu. Asta îl validează pe el ca persoană și îl crește bine și frumos. Cât de
mult afectează în self-esteem-ul unui copil să-și audă părintele spunând public, mie mi se întâmplă foarte des să vină cu ei la autografe și să zică, știți, el e așa, mai tântălău, e mai timid, e fricos, e rușinos, e... Și încerc atunci pe loc să întorc cumva toată situația asta și... Sau sunt părinți care vin și îmi spun, ultima oară, la ultimul spectacol a venit o mamă cu o fetiță care era clar că avea o problemă în exprimare. Știți, ea e specială. Și am zis, da, știu, e specială. Și s-a uitat mama așa la mine. Mi se părea ciudat că îndrăznesc să spun asta. Și zic, pentru că e unică. Uite, și eu sunt specială. Nu mai există nimeni. Sunt singura ta antiprezentatoare din România. Și mama ta e specială? Da. Hai să facem poze, trei speciale. Ia uite ce frumos. Și fetița s-a relaxat. Și s-a relaxat și mama. Și s-a dus fetița puțin mai în față să vorbească cu Maia. Și i-am zis mamei, puneți alt ton, da, în felul în care spuneți specială. Stați dreaptă și spune specială într-un fel în care să se simtă mândră că ați spus cuvântul de bine, specială. Da. Hai să ne uităm un pic la energia cuvântului a rosti. Căci părintele acela care vine și îți spune, știi, băiatul meu e mai tântălău, el îți rostește cuvintele astea. Energia cuvântului a rosti ne arată că a rosti înseamnă de fapt a rostui. Adică a stinge rostul, da, în ori lume. Asta înseamnă că părintele care vine și spune, știți, copilul meu e puțin cam tântălău, îi rostuiește un destin de tântălău. Habar n-avem câtă energie poartă aceste cuvinte, energie care ne poartă spre ceea ce spun cuvintele. Dacă eu astăzi îi spun copilul meu, ești un bou, mâine îi spun, ești un nemernic, poi mâine îi spun, ești un leneș și jumătate, cine te-o fi făcut? Eu îi rostuiesc acest destin de bou, leneș și de lăsător. Pentru că el asta aude. Și dacă în limbajul ăsta trăiește, el nu va face altceva decât să-l împlinească. Și cum am reușit să supraviețuim noi cei care toată copilăria am auzit nimic n-o să se aleagă de tine. Nimic n-o să se aleagă, pe drumul o să rămâi, n-o să ai din ce să-ți plătești nici măcar întreținerea. Aparent am supraviețuit pentru că avem niște cariere, adică ne-a ieșit. Dar eu aș vrea să-i văd pe toți oamenii ăștia acasă la el dincolo, acasă la ei dincolo de joburi, dincolo de birouri, dincolo de reflectoare, cât au reușit de fapt. Căci mare parte din ei stau cu fundul pe canapelele psihologilor și încă vorbesc despre ce au pățit în copilărie. Încă o dată, succesul nu este cel care se vede, succesul este dincolo de ceea ce se vede. Și dincolo de ceea ce se vede, este înăuntrul nostru. Mare bucurie pe pământ că n-avem niște ochelare pe care ochelari să-i punem la ochi și să poți să-ți văd interiorul. Să fim transparenți. Tu îți dai seama ce am vedea? Foarte rău. Adică în toți oamenii ăștia pe care îi considerăm că au super reușit, am vedea o groază de lucruri nereușite acolo. Deci am supraviețuit. Ne-am duce în pădure. Am supraviețuit e cuvântul corect pe care tu l-ai folosit. Okay. Am supraviețuit tuturor cuvintelor părinților noștri. N-ai să ajungi niciodată nicăieri. Tata îmi spunea mie, sper să nu asculte emisiunea. Ba să o asculte. Mama ascultă duminică de duminică, deja nu mai surprinde nimic. Tata e dragostea vieții mele, să ne înțelegem. Dar asta nu înseamnă că tata n-a gafat. A făcut niște boacăne în creșterea mea și a fraților, mari de tot, cum probabil și eu ca părinte voi avea boacănele mele și tu pe ale tale și tot așa. Tata mi-a spus așa, tu nu ești în stare nici să treci trecerea de pieton fără să te calce mașina. Deci îți dai seama în ce hal de retard eram? Oricum mă bănuia undeva în zona aia. Pentru că nu-i dădeam răspunsurile potrivite. Puneam întrebări prostești ca să-l citesc pe tata. Tot timpul mă întreb numai prostii. Urmare, ajung la televiziune. Când aveam invitat în platou Mirela, nu știam să pun întrebări. Acum, astăzi, Mețiu are 44 de ani. Dinainte. Mulțumesc. Trece greu trecerile de pieton. Și pe alea cu semafor. Când e verde, mă uit în dreapta, mă uit în stânga, m-am uitat odată în dreapta, mă uit în stânga, căci tata îmi spune că eu nu știu să trec nicio trecere de pieton. Și asta ți-a rămas. Și asta mi-a rămas. Dincolo de toate lucrurile minunate pe care le-a făcut pentru tine, da, e minunat asta tata. Ți-a rămas
Da, dar tata mi-a creat un handicap sau mai multe. Handicapul de a mă descurca singură în lume, să zic așa. Handicapul într-o vreme de a pune întrebări istețe. Și astăzi mă tem să pun întrebări. Iacătă, nu mă tem să răspund la ele. Dar dacă aș fi în poziția ta de moderator, nu cred că m-aș simți confortabil, căci vocea tatei e în continuare în cap. Și aș vrea să înțelegeți din exemplul ăsta, în care eu nu vreau să-l crucific pe tata, ferească Sfântul, spunând încă o dată, îl ador, este bărbatul vieții mele, tata. Dar vreau să înțelegem cât de mult rămân aceste vorbe în altarul nostru sufletesc. Iar această generație de copii are voce. Spre deosebire de noi, care vorbim, uite, la 44, la 54, despre lucrurile pe care le-am auzit toată copilăria, dar nu le-am exprimat până acum, ei le exprimă astăzi. Da. Aici fica ta îndrăznește să stea în fața ta și să-ți spună ce nu vrea, ce nu-i place, ce a auzit din ce ai spus. Uneori da, uneori nu. Dacă e vreun eșec al meu ca părinte, e zona asta în care fetele mele mă tratează uneori pe mine ca pe un copil. Nu știu cum am ajuns în situația asta. Și de multe ori ele evită să-mi spună lucruri ca să nu o întristăm pe mami. Adică o grijă nespusă în a-mi da o stare bună. Sper că grija asta nespusă în a-mi da o stare bună vine ca oglindire, pentru că mă văd și pe mine cât de mult mă îngrijesc să nu le provoc disconfort. Dar în cazul meu ca părinte, eu aș vrea să știu mai multe despre viețile lor. Eu cred că este o nevoie a acestei generații, pentru că mai ia de mână să traversăm și îmi spune mama acum, concentrează-te, te rog. Zău? Da. Și când plecăm de acasă, îmi spune, te rog, plecăm din punctul A în punctul B, nu ne oprim să ne jucăm cu copiii, nu salvăm bătrânii, nu strângem hârtiile de pe stradă, pentru că trebuie să ajungem acolo. Și mai are ceva, exact cum ai spus tu mai devreme, îmi spune anumite lucruri în anumite momente, creează contexte, așteaptă momentul potrivit. Eu încă nu reușesc să fac asta, îi spun ce am de spus când îmi vine. E foarte înțeleaptă, Maia, vezi? Oameni buni. De unde au copiii noștri această înțelepciune? Cred că totuși TikTok-urile astea și Instagram-urile astea pe care le tot blamăm că stau, că se expun, mai au și material bun. Adică, hai să fim sinceri, între toate nebunile alea pe care le scrollăm, mai sunt și lucruri bine sau bune de auzit. E foarte mult curent psihologic de asemenea, adică e mult mai ușor accesul acum la a te înțelege pe tine, pentru că sunt foarte mulți psihologi foarte buni care vin și ne povestesc în reel-uri tot soiul de mecanisme. Teodora, chiar mă bucur foarte tare că pot să vorbesc cu tine despre asta. Se pune foarte mult în balanță compararea puterii și a capacității de a face și de a exista între generațiile născute în 70-80 și cele născute în 90-2000-2010 și toți cei care sunt născuți după 2000 încoace sunt etichetați ca fiind sensibili, ca fiind prețioși, spre deosebire de noi, care am fost puternici, care am fost determinați. Cum vezi tu asta? Da, sensibili. Sunt ținuți mai în puf decât am dus-o noi. Adică noi chiar putem compara vremurile alea 70, 80, 80, 90 versus 2000, da? Adică noi pe parte de parenting, să zic așa, cam toți părinții am evoluat un pic de la ce au fost ai noștri. Cred că toți am vrut să fim un pic diferiți de părinții noștri. Și le-am creat noi o sensibilitate, ținându-i puțin în puf. Știi că noi avem niște extreme. Ori cocoloșim de iau bății, ori când îi certăm, îi certăm zdravă. Nu prea știm cu echilibru ăsta. Asta nu ne iese nouă în societatea de astăzi. Și atunci i-am sensibilizat. Cocoloșeala, să știe toată lumea, crește cei mai neîncrezători în sine copii. Cocoloșeala crește niște copii cu grav handicap de a se adapta la lume, la social. Cocoloșeala crește probabil copii aproape introverți, pentru că cocoloșeala îți dă senzația că viața în afara casei este la fel de frumoasă cu o mamă care tot timpul vine cu paharul de apă, vine cu mâncărica, cu tot ce îi trebuie copilașului ca să trăiască. Ei bine, când copilul pleacă de lângă mamă și iese în lume,
ghiși ce, Mirela? Nimeni nu vine cu apa. Ba, dimpotrivă, te mai și stropește și râde nu știu ce grup mai departe de tine. Deci cocoloșala îmi crește un copil neîncrezător în sine și incapabil să facă față socialului. Critica, aia pe care am trăit-o noi, crește același om neîncrezător în sine, dar mult mai capabil de a se adapta, dacă mă întreb pe mine, în social. Sensibilitatea ne vine din prea multă cocoloșală, tind eu să cred, sau prea multă critică? Pentru că niciuna din cele două nu-i bună. Eu mai am o explicație. Te rog. Noi am crescut, cel puțin generația mea, într-o perioadă în care am știut și am simțit foame, frig, întuneric, privare de libertate. Adică în 1990, când s-au deschis granițele, pentru mine a fost un sentiment de eliberare reală. Maia, când era mică, își dorea să ne jucăm de a cititul la lumânare și de a sta cu hainele pe noi și să-i povesteam cum trăiam eu în copilăria mea. Și noi a trebuit să creștem niște adulți care acționează în forță, având în ceafă în permanență frica de foame, de întuneric, de privare de libertate, de frig. Ei n-au cunoscut aceste sentimente. Nu. Ei nu știu, scenariu de film pentru ei. Am creat, din punctul meu de vedere, atât de multă producție am creat noi, încât ei aproape nu mai au ce să facă. Așa este. Ei abia dacă apucă să consume tot ce am creat noi, absolut, știi? Absolut, da, da. Și trebuie să ne poziționăm și din această perspectivă. Pe mine m-a ajutat foarte tare cineva care mi-a zis la un moment dat: pe tine te guvernează verbul a face și pe copilul tău îl guvernează verbul a fi. Oh, that's este excellent. O generație care e de ajuns să fie. Pentru că am făcut noi foarte multe și de-aia ei se duc în zona de introspecție, da, și pot să-și analizeze foarte bine viața și să vină să ne ajute și pe noi, care în continuare, da, suntem în forță și încercăm să ținem lucrurile în control. Asta e minunat ce spui, să fii, doar să fii. Noi... Eu nu știu să fiu, eu învăț să fiu. Și eu învăț să fiu. Pentru că probabil că se recunosc foarte mulți părinți. Teama mea era de eșec, că Maia nu face. Nu face cum mă învățase pe mine mama că trebuie să fac și am făcut. Da. Până când am realizat că ea face ceea ce trebuie să facă, nu ceea ce în cred în limbajul eu. Ei, în nevoile și ei. Și în dinamica ei. Și în dinamica ei. Măi, dar nici noi nu putem fi atât de Dumnezei încât să aruncăm toate fricile astea din noi de foame, de frig și să ne comportăm ca niște persoane care n-ar fi trăit așa. Adică nici nu ne-aș blama până la, știi, până la ultimul oșcior că suntem niște părinți. Dar dacă îi ajutăm pe copii să înțeleagă de unde vin toate fricile astea ale noastre și să ne ajute când simt ei. Eu aveam cu Maia o înțelegere când era mică și venea și îmi spunea: mama, îți spun ceva, dar promitem că nu te enervezi. Da, așa face și Maria. Și am zis: Maia, din păcate eu nu pot să-ți promit așa ceva pentru că nu știu ce grozăvie, dar putem să facem o prelungire a înțelegerii. Tu îmi spui, da, eu mă enervez și când simți că e prea mult pentru tine, îmi faci un semn și eu încerc să mă temperez. Okay. Și reușeam să facem acest exercițiu pentru că ea a acceptat că așa sunt eu. Sunt colerică, sunt explozivă, sunt extrovertită. Da, colericii sunt oameni frumoși. Ei, da, dar pentru copilul de acasă... Da, mă, răbuvnesc, dar le trece imediat. Imediat ce au răbuvnit. Dar după aia ți-ai cerut iertare? Să știi că am învățat foarte târziu să fac asta. Ei, te vezi? Da, pentru că noi nu simțim, nu simțim nevoia să ne cerem iertare în fața copilului. Pentru că noi suntem autoritatea. Dar nu ne-a învățat nimeni să facem asta. Ai noștri nu și-au cerut iertare niciodată. Părintele nici măcar nu-și pune problema că el poate vreodată să învețe de la propriul copil. Părintele în capul lui se naște cu ideea că dacă eu sunt părinte, doar eu pot să-l învăț. Mama acum e docilă, dar nu cred că o face din credință. Cred că și-a dat seama că n-are altă șansă și trebuie să preface că mă ascultă. Da, da.
și că face lucrurile așa. Deci să mai învățăm și noi de la ei. Mi-a plăcut foarte tare. E gata emisiunea. E gata, da, dar lasă-mă să mai spun. E genial. Te rog. Că ei vor să fie. Și noi, cei care tot vrem să avem și să facem, să-i lăsăm să fie. Pentru că noi, cei care am tot vrut să facem și să avem, noi nu mai suntem de mult, asta înseamnă că noi ne-am îndepărtat de la naturalul nostru. Și când ești îndepărtat de la naturalul nostru, joci roluri de dimineața până seara, dar fără să-ți mai știi rostul. Copiii noștri care vor să fie, nu să facă, nu să aibă, e minunat, vor rămâne naturali și vor sta în rostul lor. Ce e mai frumos în viață decât să îți împlinești rostul? Dragă Teodora Mețiu, ai un cadou de la mine, cartea Astăzi Aici Acum, pe care o voi da și premiu cuiva care intră pe Mirela Retegan oficial și răspunde la întrebarea: care este expresia spusă de părinții tăi de care încă ți-e frică? Și îți mai dau și un joc, eu sunt, cu care să vă jucați în familie. Super, mulțumesc. O să vă placă foarte tare. Super. Îți mulțumesc din toată inima. Cu mare drag și mai invită-mă, te rog. Vai, dar am o listă întreagă de întrebări pe care n-am apucat. Hai, o să fiu invitat permanent. Abia aștept. Teodora Mețiu a fost astăzi la Părinți de Gașcă. Vă recomand să reascultați, să revizionați această ediție, pentru că sigur o veți face cu creionul în mână și veți nota foarte multe lucruri pe care Teodora le-a spus astăzi în emisiune. Și să rămânem cu asta: lăsați-i pe copiii voștri să fie. Ei nu trebuie neapărat nici să facă, nici să aibă, pentru că facem noi și avem noi pentru câteva generații de acum încolo. Mulțumim frumos, duminică, pe sufletul vostru și nu uitați, aveți grijă de voi și de cei pe care îi iubiți. Părinți de Gașcă cu Mirela Retegan la Europa FM.